slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough Salutare and wanna tuturor, hate Valentin, this. iar astăzi o să explorăm Rotterdamul împreună. Dar mai întâi de toate vreau să vă arăt colosul de oțel care ține în siguranță tot orașul Rotterdam. În spatele meu se află una dintre cele mai mari și mai impresionante lucrări inginerești din lume. Aceasta este Maes Landkering. Acestea sunt niște porți speciale făcute de către olandezi în urmă cu peste 30 de ani. În Rotterdam, o mare parte din oraș se află între 0 și minus 6 metri sub nivelul mării. Aceste porți au peste 210 metri și au fost proiectate pentru a apăra Rotterdamul de inundații și pentru a bloca apa care vine din Marea Nordului în timpul unor furtuni. Aceste porți sunt înăuntru goale. Ele când glisează și când închid accesul apei, în interiorul lor intră apă și se așează pe fundul canalului, astfel încât formează o barieră impresionantă. Dar uitați-vă cât de impresionantă poate să fie mărimea acestor porți. Acesta este un vapor cargo care transportă containere. Lângă aceste porți pare minuscul. Am ajuns la celebra Market Hall. Aici este un loc în care poți mânca, poți cumpăra diferite produse. Este cunoscut pentru o varietate foarte mare culinară. Aici poți găsi mâncăruri din toată lumea. Așa că o să încercăm acum să găsim ceva de mâncare. O să vă prezint așa puțin prima oară, să vedem despre ce este vorba, ce putem găsi în această piață uriașă, începând de la suveniruri, mâncăruri, condimente, alte condimente. Este un loc cu o varietate foarte, foarte mare. În această piață sunt mii de mirosuri diferite la tot felul de mâncăruri. Dar din câte văd, ceva specific olandez nu ar fi decât cartofi olandezi. Trebuie să recunosc că arată foarte bine și foarte multe tipuri de ciocolată. Alune, tot felul de migdale, dulciuri, fructe confiate, inclusiv un barvere foarte, foarte frumos, sandwich-uri tipic olandeze. Cam asta ar putea fi numită mâncarea tipic olandeză. În general, ei mănâncă foarte multe sandwich-uri. Chiar arată bine, ce credeți? Am comandat acum și așteptăm să vină și mâncarea, în numărul 30. Abia aștept să mănânc, să vedem cât de bun sunt. Mâncăm aici. Și cam așa arată și ramenul meu, arată delicios. Pot să folosesc ăstea corect. Una dintre mele, pe degetul ăsta. Sunt foarte bine cu degetul mare. Cealaltă. Sunt ca o furcă. Pot folosi. Mi-a sărit un scropământ. Și atât de picant, cu usturile. Îmi place picantul, așa că pentru mine nu este o problemă. Dar mă face foarte tare să fac corect, ramenul să mănâncă așa. Nu deci. Puțină cărniță, puțină zeamă de asta. Asta e ca un fel de ceapă, dar are un gust foarte, foarte intens. Termină ramenul.
o mulțime de arome, deci pe care nu știi exact ce mănânci. Are și gust de pește, și gust de vită, are și ceapa aia care are nu știu așa, un fel de mentă sau nu știu, ceva diferit oricum față de mâncarea europeană. Dar foarte, foarte picant. M-a făcut tot, ud, nu mai pot, a aspirat tot. Și acum, după ce am terminat, am nevoie și de o băutură. Așa că o să apelăm din nou la trucul nostru cu Albert Heijn. Nu o cumpărăm de aici, de sus, de la magazinele astea, pentru că este prea scump. 5, 6, 7 euro o bere, de exemplu. Eu mă duc aici la Albert, care este exact sub. Deci aici este market deasupra. Aici este accesul la parcare jos. Și aici, la mijloc, avem Albert Heijn. Supermarket foarte popular în Olanda. Poate chiar cel mai bun. Mi-am luat o apă și o bere care costă doar 4 euro. Acestea sunt celebrele case cubice din Rotterdam. Când au fost construite, arhitecții le-au proiectat să semene cu o pădure. Dacă vă uitați, fiecare casă seamănă cumva cu coroana unui copac. De aia ele au fost construite la 45 de grade ca să dea impresia unei păduri și să imite frumusețea unui copac. Hi chef, zeg het maar. Hello man, I want please one but small one. Small one. Small one, yes. Thank you. Where are you from, guys? Small one is where are you from? Yes. Suriname. Suriname. Oh. Suriname. I never have been there, but I want to go. You want to go? Yes, man. I want to go around the world. Je hoort erbij. Yes, man. Yes. It's true. It's very good. It's very good. Yes, man. It's very, very good. I know, Thank you. Have a nice day. Enjoy. Bye, Enjoy. bye. Acesta este Oud Haven sau portul vechi. Portul istoric este unul dintre puținele care a rămas după bombardamentul germanilor din al doilea război mondial. Aici sunt adăpostite o parte din vasele istorice. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last. Yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Este incredibil cum prin centrul orașului poate să treacă vapoare așa de mare. Acolo în depărtare se vede o macara foarte veche. Aceasta este o rămășiță a portului vechi. Și sunt și niște șine pe care se dădea vapor la apă. Dacă vedeți acolo acele șine acoperite cu roșu, pe acele șine se punea barca vaporul și pur și simplu îi dădeau drum până cădea în apă. Rotterdamul nu este chiar ca Amsterdam. Este un oraș care este vizitat de turiști, dar în schimb nu este la fel de full și aglomerat cum este Amsterdam. Dacă vedeți în spatele meu, este strada complet goală. Toate că sunt într-un oraș care are câteva milioane de locuitori, deseori întâlnești și astfel de peisaje unde străzile sunt aproape goale. Și sincer mie îmi place așa când este mai liniște. Ia uitați ce peisaje frumoase, ce canale minunate. Sincer cred că Rotterdamul este orașul în care te poți relaxa mult mai bine ca și în Amsterdam. Este mult mai liniștit. Fiind și mai mare și mai puțin turistic, este un oraș foarte relaxant. În principiu, străzile din Rotterdam sunt populate cu localnici. Se pare că am ajuns pe o stradă mai populată cu musulmani. Este specific peste tot.
interesant că toată strada asta este plină doar cu articole marocane, să le zic așa. Se pare că am ajuns pe strada libanezo-marocană, ca să zic așa. Peste tot sunt numai scrisuri ebraică. Asta este clar strada lor, cartierul lor, dacă pot să-l numesc, cartierul libano-marocan. Vremea în Olanda este foarte schimbătoare. Am intrat într-un magazin să-mi iau ceva de băut și când am ieșit afară ploua. Când am intrat în magazin era un soare foarte, foarte puternic, iar când am ieșit afară ploua. Deja străzile sunt ude. Acum sper că să vină iar soarele. Normal așa ar fi în Olanda. La puțin timp să apară iar soarele. Ce-mi place mie aici este că oamenii ăștia chiar se gândesc la absolut tot. Pentru că zonele astea sunt foarte aglomerate, ei au pus linie de tramvai suspendată, în așa fel încât să nu încurce traficul și nici traficul pietonal. Băieții ăștia din spatele meu, chiar dacă acum nu se mai văd, n-am vrut să-i filmez, tocmai m-au întrebat dacă sunt cumva polițist și dacă am nevoie de vreo ceva. Le-am zis că eu nu sunt polițist, eu sunt vlogger, sau încerc să fiu vlogger. Și atunci s-au liniștit. Băieții aveau și afaceri. S-a înorat foarte tare afară și acum totul este foarte întunecat. Parcă vine noaptea, dar este abia ora 6 sau 7 seara. Am crezut că a fost doar un singur episod și că o să reapară cât de curând soarele, dar se pare că avem parte de un nou episod ploios. A început să plouă, dar oricum este o ploaie de vară. Pentru mine nu e o problemă. Un oraș foarte frumos și foarte modern. Și în mijlocul unui oraș atât de mare, plin de zgârienori, găsim și o plajă cu un teren de volei. Foarte mișto. Și cum vă spuneam, plouă. Se oprește, urmă iar începe. Se oprește, iar începe. Arhitecturale. Am ajuns și la primăria din Rotterdam. Tot plouă afară, așa puțin. Asta este una dintre puținele clădiri care a rezistat după al doilea război mondial, după bombardamentul Germaniei. Este o clădire foarte frumoasă, masivă și foarte clasică și elegantă. Dar în spatele ei, noi construcții. După cum vă spuneam, prognoza meteo în Olanda este foarte înșelătoare. De exemplu, astăzi arăta că o să fie o zi fără niciun fel de ploaie și uite că totuși a plouat de 2 ori. Dar nu e nicio problemă, a plouat și acum uite că a venit de nou soarele. Acum ne îndreptăm către faimosul Erasmus Bridge, podul Erasmus, se poate vedea ușor în depărtare. La depărtare se poate observa și Euromast, locul în care poți să urci sus și să vezi toată panorama peste întreg Rotterdamul. No, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Vreau să vă spun o poveste, ceea ce foarte multă lume nu cunoaște despre Rotterdam și de ce este un oraș așa de modern. Totul provine dintr-o poveste foarte tragică. În cel de-al doilea război mondial, Rotterdamul a fost supus unui bombardament foarte intens de către forțele germane. Orașul a fost aproape ras de pe fața pământului. În picioare nu au rămas decât câteva clădiri și o parte din centru, plus acel port istoric pe care eu l-am arătat mai devreme. După ce au bombardat orașul și aproape că l-au ras de pe fața pământului, germanii au amenințat că o să facă același lucru și cu alte orașe mari din Olanda. Olandezii au fost înspăimântați de faptul că toate orașele lor ar putea fi rase de pe fața pământului, cum a fost Rotterdam. Așa că ei au capitulat.
și au încetat lupta împotriva Germaniei naziste. Acestea sunt faimoasele taxi boat. Și aici avem monumentul soldatului căzut, inscripționat acolo 1940-1945, exact anii celui de-al doilea război mondial, pentru că, după cum am spus, acest oraș a fost pur și simplu ras de pe fața pământului. Aici, pe marginea râului, avem parte de o promenadă, o faleză foarte frumoasă și foarte relaxantă. Vă mulțumesc pentru vizualizare. Ăsta a fost clipul meu pentru astăzi, vlogul lui Valentin. Ne revedem data viitoare din Grecia. Nu uitați de un like și subscribe.